Bună ziua, dragii mei și dragile mele! Uite că am revenit cu un videoclip în zațul de cafea. Așa că o să vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante cu care considerați că rezonați voi cel mai bine. Pentru fiecare ceașcă voi vorbi și despre carieră, dar și despre iubire. Să vedem pentru fiecare dintre voi ce vor să ne spună aceste două cești de cafea. Dacă nu vă puteți hotărî în privința unei cești, o să puteți să le ascultați pe amândouă și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Ceașca verde e numărul 1 și ceașca albastră este numărul 2. Așa că dacă te-ai săturat să-ți tot spui că poate se schimbă, că nu e chiar atât de rău sau că e vina ta, atunci acest mesaj al acestor cești de cafea este pentru tine. Eu nu sunt aici să-ți dau speranțe false, sunt aici să-ți spun adevărul pe care poate ți-e frică să-l rostești. Iubirea adevărată nu te rănește, nu te confuzează și nu te face să te pierzi pe tine. Așa că dacă ești pregătită să asculți realitatea, vom putea da drumul mai departe. Dacă nu, te poți opri din a viziona acest videoclip. Decizia îți aparține. Și voi începe cu această ceașcă de cafea, ceașca de culoare verde. Aici este foarte clar că sunteți gata de a lua la fugă, dar sunteți în același timp și urmărită. Oare în carieră sau poate în iubire? Nu știu, vom descifra. Pot să mai spun că privind zațul de cafea din această ceașcă, îți voi face atât o interpretare mistică, dar și strategică, orientată către cariera ta, dar și către iubire. Zona centrală din această ceașcă de cafea se vede clar că în mijloc este o zonă cu particule fine și desene, semn că înăuntrul tău există o energie creativă, dar este destul de latentă. Dar nu este încă direcționată complet așa cum ar trebui. Ai foarte multe idei puternice, dar ceva te oprește din a acționa la capacitatea maximă. Este ca și cum ți-ai pune frână singură. Dar oare de ce? Este pentru că nu ai încredere în tine? Sau este pentru că ți-e frică de eșec? Sau este pentru că nu vrei să-i deranjezi pe cei din jurul tău? Ia puneți-vă voi această întrebare. De ce vă este frică să vă dați voie la idei? Și în funcție de răspunsul pe care vi-l dă interiorul vostru, lucrați pe acel lucru. Faceți meditații, faceți afirmații, da? Și dați-vă voie să vă exprimați ideile. În zona de sus a ceștii, pe margine se observă o formă densă, ca o coroană, sau poate fi o coamă de leu. Poate aveți în preajma voastră o persoană din zodia leu sau cu ascendent, sau poate sunteți chiar voi. Dar un lucru este clar. Asta semnalează o perioadă în care vei atrage foarte mult atenția și vei fi percepută ca o forță carismatică. Dacă folosești această energie strategic, îți poți atrage clienții, da, sau poți atrage locurile de muncă dorite, depinde fiecare de ceea ce are nevoie, ca un magnet. Dar doar dacă rămâi autentică și fermă în identitate. Da? Dacă vă folosiți propriile voastre idei. Este posibil ca până în acest moment să fi lucrat la o firmă oarecare, dar uite ce să vezi, acum lucrurile se schimbă pentru voi, aveți așa o revelație cum că trebuie să vă faceți propria voastră firmă și începeți, vă puneți ideile în practică. Poate nu vă faceți dintr-o dată propria voastră firmă,
dar cel puțin începeți de undeva și cumva veți începe să vă faceți văzute și auzite de persoanele din jurul vostru, de persoanele care au nevoie de serviciile voastre. Hai să trecem mai departe. Să vedem ce ne mai spune această ceașcă de cafea. Văd că avem aici și un D și un E, dar avem și cifra 23, cifra 13. Acum depinde ce simbolizează aceste cifre pentru voi, pentru că poate să fie o dată de naștere, poate să fie o dată la care ați avut un anumit eveniment, da? Pentru unii dintre voi se poate întâmpla ca acum 13 ani să fie avut loc un eveniment care oarecum v-a lăsat cu un gust amar și acum vreți să reluați, da? Sau poate că acum 23 de ani ați avut un job care v-a făcut plăcere sau acum 13 ani, da, ați avut un job care v-a făcut plăcere, nu l-ați mai practicat, dar uite ce să vezi, acum aveți așa o revelație, un impuls că vreți să faceți lucrul respectiv din nou. Voi văd că aveți aici, aveți mâinile deschise, brațele deschise, inima deschisă pentru a începe ceva nou, ceva plăcut, pe placul vostru. E un simbol al primirii, al deschiderii către daruri și oportunități. E timpul să și primești, nu doar să oferi. Până acum se pare că doar ați oferit, iar acum este timpul să mai și primiți. Dacă lucrați în zona de marketing, asta înseamnă să creezi oferte clare, dar să ai și canale deschise pentru persoanele din jurul tău. Linia verticală care urcă în spirală, mi este foarte clar că este vorba despre o creștere constantă, dar nu liniară. Vei avea într-adevăr momente de recul urmate de salturi. Însă, ideea este că, indiferent de obstacolele pe care le veți întâmpina, să nu abandonați. Pentru că în permanență vor exista diverse obstacole și veți avea tendința de a abandona corabia. Însă rămâneți acolo, pe poziții, pentru că lucrurile se vor rezolva de la sine. Mai văd că pe partea de carieră, până în acest moment, o parte dintre voi ați avut foarte multe blocaje. Aceste blocaje nu sunt de ieri de astăzi, sunt blocaje destul de vechi. Dacă în ultimele zile ai renunțat la ceva toxic, o relație, un gând, o colaborare, ai făcut un pas major. Indiferent la ce ați renunțat în aceste zile, este un pas major pentru voi. O să vă aducă o schimbare imensă. O schimbare, într-adevăr, pe care acum poate nu o vedeți, dar în timp o veți vedea. Este bine ca energia pe care o aveți în acest moment să vă și susțină intenția în ceea ce doriți să faceți și să încercați să aveți mai multă claritate în legătură cu ce vreți de la jobul vostru. Când veți deveni destul de precisă în ceea ce vă doriți pe mai departe de la jobul, de la cariera dumneavoastră, în momentul acela lucrurile se vor poziționa în așa fel încât veți observa o explozie de lucruri îndrăznețe și lucruri mărețe în cariera voastră. Pentru cei care doriți să veniți la o etalare privată, să știți că lucrez doar cu oamenii care știu că transformarea reală nu vine niciodată din confort, ci din adevăr, indiferent dacă vă place sau nu vă place adevărul pe care vi-l spun.
Dacă ești gata să te privești în oglindă, fără mască și să alegi puterea în locul fricii, ai ajuns exact unde trebuia și te aștept la o etalare privată. Dacă nu, nu e niciun fel de problemă. Acum, privind această ceașcă cu accent pe parte de iubire, văd, mi-a apărut inclusiv un J, un T, un I, un C, da? Îți voi oferi o interpretare clară, directă și intuitivă, ca o ghidare pentru ce vine și trebuie tăiat. Indiferent, așa cum am spus, dacă vă place sau nu, dacă vreți sau nu vreți să faceți schimbările în viața voastră. Dar, zona de sus, din ceașcă, sunt influențele externe din relație. Și aici pot spune că pe marginea ceștii de cafea se observă o bandă de zaț destul de groasă și neregulată, ca un zid. Acest zid poate simboliza bariere emoționale care sunt ridicate, fie de voi, fie de cealaltă persoană, de partener. Pare că în această relație iubirea circulă destul de greu, ca și cum e ceva blocat sau ascuns. Posibil să fie o relație unde comunicarea este destul de distorsionată sau în care se menține o tăcere în loc de adevăr. Asta nu este intimitate, din păcate, sau nu este iubire, din păcate, e de fapt un autosabotaj. Dacă nu vă certați cu partenerul ca să nu-l supărați sau nu vă certați cu partenerul ca să evitați o discuție aprinsă sau nu știu, ceva de această natură, vă autosabotați singur sau singur. În primul rând pentru că nu rezolvați problemele, iar în al doilea rând pentru că partenerul niciodată nu o să stea să se gândească de ce sunteți voi supărate. Ideea este că aici, în 7 puncte, care pot fi 7 ore, 7 zile de când vedeți acest videoclip, multe lucruri se vor clarifica, într-un fel sau altul. Bun. În zona centrală, adevărul despre iubire în viața ta acum. Păi, există o formă care seamănă cu o spirală sau un vortex. Iubirea pare să fie într-un proces de transformare destul de profundă. Poate ai început să vezi, prin iluzii, să nu mai accepți jumătăți de măsură. Acesta e semn că ceva trebuie să moară simbolic. Aici voi deja, cred că poate unii dintre voi deja ați pus punct relației sau poate că deja vă gândiți că această relație nu este favorabilă pentru voi și ori schimbați lucrurile în relație, ori schimbați relația. O speranță veche sau o versiune a ta care înainte tolera puțin, acum iasă din nou la suprafață. Pentru că v-ați dat seama că ați tolerat prea mult, iar acum această toleranță din partea voastră vă face mai mult rău decât bine. Avem aici o formă de Y spre partea dreaptă jos. E un simbol de alegere. 2 căi. Aici poate fi vorba de o decizie importantă de luat sau poate că urmează să ți se testeze loialitatea, în primul rând față de tine însăși. Așa că ce alegi? Atașamentul față de cineva care te ține jos sau loialitatea față de propria vindecare? Nu o să vă dau răspunsul eu. Aici fiecare dintre voi trebuie să-și pună întrebarea și să vedeți fiecare dintre voi ce simțiți în momentul în care vă vine și răspunsul.
Acel gol aproape alb, aș spune că este vorba despre un spațiu curat, dar rece. Asta poate indica o absență emoțională sau chiar o răceală între tine și cineva drag. Nu mai este căldura care a fost cândva între voi doi, mai ales dacă tu ești cea care încă aprinde focul, întreabă-te: cât timp vrei să mai încălzești o casă în care cealaltă persoană nu mai locuiește cu inima? Răspundeți-vă singuri la această întrebare. Singure, da? Pentru că sunteți și bărbați. Mesajul acestei cești în iubire ne spune așa: este timpul să îți revendici inima. Cine nu te întâlnește acolo nu are ce căuta cu mâna întinsă. E adevărat, mâna întinsă care nu spune o poveste nu primește pomană. Dar până când mai puteți să oferiți pomană acestei iubiri? Sau oare iubirea pentru voi merită să fie o pomană? Dacă relația în care ești se bazează pe vinovăție, frică, tăceri sau promisiuni neîmplinite, atunci nu e iubire. E confuzie împachetată foarte frumos. Mai am 3 întrebări pentru voi, la care o să vă rog să vă dați răspunsuri singur sau singure. Dacă vreți, puteți să luați și o foaie de hârtie și să le notați și mai apoi să vă răspundeți la ele. Și să știți doar voi răspunsul, pentru că, bineînțeles, interiorul, subconștientul vostru, inima voastră, vă va da la fiecare răspunsul în parte, răspunsul de care fiecare dintre voi are nevoie. Dar pentru mai multe clarificări, mai apoi, dacă doriți, vă aștept la o etalare privată. Și prima întrebare spune așa: ce mai aștept să se schimbe? Deși tu știi foarte clar că nu se va întâmpla acest lucru. Întrebarea numărul 2. Ce compromisuri faci zilnic care îți ucid încet respectul de sine? Pentru că foarte multe dintre voi v-ați pierdut respectul de sine așteptând această persoană să vină la voi, să vă dea o firmitură de iubire. Iar întrebarea numărul 3, dacă te-ai iubi profund și necondiționat, ai mai rămâne unde ești acum? Și cred că răspunsurile deja le aveți. Eu vă mulțumesc că m-ați ascultat, pentru cei de la ceașca verde, și bineînțeles că vom trece la ceașca albastră. Așa cum am spus, voi trece la ceașca numărul 2. O să vă rog să scuzați puțin zațul de cafea de pe masă. Sper să nu fie un deranj foarte mare pentru voi. Dar ce vreau să vă spun, și se observă destul de clar aici la această ceașcă de cafea, un X. Da? Se vede destul de pregnant, zic eu. Se vede destul de bine. Ceea ce poate simboliza faptul că voi, poate în carieră, poate în iubire, sunteți destul de confuzi. Simțiți că vreți să faceți ceva, dar nu știți ce. Și aveți nevoie de mai multă claritate. Sau este vorba că poate că în timp ce ați ales această ceașcă de cafea, v-ați gândit la o întrebare și așteptați să primiți răspunsul, da? Și atunci apare acel X care încă nu știm despre ce este vorba. Dar cu siguranță vom afla foarte curând. Bun, haideți să vedem. Se pare că aveți într-adevăr un bărbat care vorbește mult și face puțin. Acest bărbat are, aș putea să spun, familie. De ce spun asta? Pentru că văd că are copii. Pot să spun că are cel puțin 2 copii.
Acum, e clar, poate să fie și 2, poate să fie și 3 și 4. Da? Cum se spune, mamă este una, tată nu se știe. Bun. Dar asta e o altă discuție. Prima dată vom vorbi despre carieră. Și asta pot să vă spun că această ceașcă vorbește nu doar despre carieră, ci vorbește inclusiv despre misiunea voastră personală. Poate că întrebarea voastră a fost: care este de fapt misiunea voastră personală în această viață? Din structura zațului se desprind câteva mesaje destul de clare, doar că sunt cam neîndulcite. Acum depinde de voi dacă vreți să le ascultați sau nu. Dacă vreți să le auziți sau nu. Nu știu. Voi știți mai bine. Dar eu oricum le voi spune. Indiferent dacă vă place ce vă spun sau nu. În zona de jos este esența drumului tău profesional. Iar aici se vede o formă groasă, neagră, centrală, dar este ca o ancoră, dacă te uiți. E clar că ai o chemare puternică, dar încă există o energie grea care te ține pe loc. Poate fi frica de succes, frică de judecată sau poate fi chiar un program în subconștient de tipul: nu merit să fiu plătită bine pentru ceea ce fac eu, sau nu merit să fiu plătită pentru ceea ce fac cu sufletul. Însă este momentul să spargi ancora, nu să o tragi după tine. Pentru asta vă recomand cu drag, bineînțeles, în primul rând meditații, afirmații, iar mai apoi să faceți chiar constelații familiale, Theta Healing, da? Sunt dezvoltare personală. Sunt foarte multe lucruri acum care se pot face pentru a sparge aceste programe, pentru a sparge aceste tipare. În zona laterală există influențe externe asupra carierei. În partea dreaptă sus apare o pată distinctă, ca o figură care pare să te privească. Interpretabil, aș putea spune, pentru că este ca o persoană sau chiar autoritate care te supraveghează. Poate fi un șef, da? Poate fi cineva care îți proiectează propriile limite. Aici se poate întâmpla să fie un fost mentor, o voce critică din copilărie sau chiar o versiune veche a ta. Da? Poate să fie mama când erai în copilărie sau tata când spuneai: vreau și eu să mă joc cu mingea, și spunea: nu ești în stare tu de așa ceva. Da? Și să fi rămas acele lucruri în subconștientul vostru. Dar întrebarea pentru voi este următoarea: cine îți dictează drumul? Tu sau frica pe care tu o ai față de eșec, față de ce spune lumea, față de partener, față de parteneră, față de frați, față de surori și așa mai departe. Poate să fie vorba inclusiv de un profesor care ți-a spus cândva că nu o să fii tu în stare niciodată să faci ce ai visat. E timpul să dărâmi aceste bariere. Această siluetă din centru seamănă cu o femeie care stă dreaptă. Asta poți fi și tu când nu te mai lași micșorată. În momentul în care tu nu te vei mai lăsa micșorată de blocaje, de oamenii din jurul tău, cariera ta va înflori doar când îți ocupi spațiul cu autoritate, organizare și fără scuze.
Că dacă în permanență caut scuze, astăzi nu am timp, astăzi nu pot, lasă că fac mâine și mâine e mâine și mâine e tot mâine. Da? Încearcă să nu mai ai scuze. Încearcă ca după ce vezi acest videoclip să și faci ceea ce te-ai gândit tu să faci. Nu are importanță. Că te-ai gândit să desenezi, că te-ai gândit să dansezi, că te-ai gândit să cânți, că te-ai gândit să faci tarot. Foarte bine. Pune mâna și fă. Loc este pentru fiecare. Depinde fiecare cum știe mai bine să-și facă munca. Iar văd că tu ești destul de talentată în munca pe care vrei să o faci. În dreapta, jos, da? Văd că sunt oportunități care vin înspre tine. Oportunități care cu fiecare zi care trece se apropie. Într-adevăr, trebuie să fii atentă pentru că nu toate sunt ce par la început. Fii atentă la detalii, la contracte, la energia din spatele promisiunilor. Pentru că promisiuni sunt multe, dar după realitatea lasă de dorit. Chiar dacă te duci și faci un credit, citește bine contractul pe care îl faci la bancă, pentru că mai apoi s-ar putea să descoperi că nu este ceea ce ai crezut tu. Mesajul acestei cești pentru cariera ta este următorul. Este timpul să nu mai ceri aprobare pentru a fi vizibilă. Nu ești aici ca să fii acceptată. Ești aici să deschizi drumuri, să înveți și să creezi frecvența adevărului tău. Să creezi și ideile pe care tu le ai, să le pui în practică. Și este bine ca în momentul în care te gândești să dai drumul la carieră, indiferent ce vrei tu să faci pe viitor, este bine să rostești această afirmație pe care ți-o voi spune acum. Nu-mi cer scuze pentru vocea mea, îmi dau voie să strălucesc, chiar dacă pe unii îi orbește. Da? Nu tuturor trebuie să le placă vocea ta. Nu tuturor trebuie să le placă de tine. Nu tuturor trebuie să accepte ceea ce vrei tu să faci. Da? Ideea este ceea ce îți face ție plăcere, ce te pasionează pe tine. Oare ce simți tu acum, în acest moment? Vrei mai multă claritate? Vrei mai multă autenticitate? Vrei curajul de a spune nu? Acolo, de fapt, începe puterea ta reală. Dar, dacă asta vrei, perfect. Vrei mai multe detalii? Te aștept la o etalare privată. Așa că depinde doar de tine ce vrei pe mai departe. Iar acum voi trece la partea de iubire. Să respirăm puțin și să trecem și la partea de iubire, care sunt convinsă că o așteptați încă de la începutul videoclipului. Bun. Hai să vedem ce ne spune și iubirea în cazul vostru. Păi, această ceașcă aduce un mesaj destul de intens pe partea de iubire. Și e genul de mesaj care nu prea te lasă să te minți singură. Aici aș putea să spun că nu e vorba de speranțe romantice, ci de adevăruri care dor, dar în același timp eliberează. Prezentul tău emoțional se află în centrul ceștii de cafea
Iar zațul formează o formă destul de densă, aproape ca un cerc cu o ruptură în mijloc. Asta semnalează o relație în care conexiunea pare completă la exterior, dar înăuntru există o fisură, o ruptură de încredere, o minciună nespusă, un adevăr ignorat. S-ar putea să te agăți de ceea ce ar putea fi, în loc să privești ceea ce este. În partea stângă avem trecutul tău emoțional. Aici mai poate fi vorba și despre un copil pe care, sau poate mai mulți, pe care tu ți-ai dorit, dar din păcate nu îi ai sau nu îl ai. Dar niciodată nu e prea târziu. Mi-e clar că și aici este mult zaț strâns, aproape ca o pătură, semn că ai oferit enorm în această relație. Poate chiar te-ai sacrificat pentru cineva. Ai fost acolo pentru cineva care nu a fost cu adevărat aici pentru tine. Ești obosită, dar încă aștepți o validare care nu vine. Întrebarea este, de ce? De ce aștepți? Ce dovadă mai vrei pentru a vedea realitatea? Aici, în partea de sus, se vede ca o deschidere, ca o poartă. Poți ieși din acest ciclu, dacă chiar îți dorești. Poți rupe această buclă de atașament dureros, dar acest lucru nu se va întâmpla dacă tot tu continui să investești într-un suflet care doar încasează, nu oferă. E foarte clar aici că inima voastră este străpunsă de durere, străpunsă de jignire, străpunsă de lucruri pe care nu credeai că o să le trăiești vreodată. Acesta e semn clar de dezamăgire profundă sau chiar trădare. Poate nu o trădare fizică, în toate cazurile, bineînțeles, ci una emoțională. Însă lipsa de prezență, de susținere, de protecție, cred că e cea mai adevărată formă de rupere de această situație. Pentru că voi aici nu sunteți, această persoană nu este prezentă în viața voastră, nu aveți susținere din partea acestei persoane și nu simțiți protecție din partea acestei persoane. Mesajul ceștii, din păcate, este unul destul de dur. Dar poate este, de fapt, mesajul de care voi aveți atât de mare nevoie pentru a vă elibera. Te iubești prea puțin dacă te mulțumești cu o iubire pe jumătate. Și mai departe, dați-vă voi răspuns. Fraza manifest al acestei cești pentru iubire sună cam așa și pe care o să vă rog să o repetați odată cu mine. Nu mai accept iubirea care mă cere să mă abandonez pe mine ca să fiu dorită. Da? Deci nu mai accept iubirea care mă cere să mă abandonez pe mine ca să fiu dorită.
Și acum am și pentru voi, bineînțeles, 3 întrebări la care o să vă rog să vă răspundeți fiecare în parte. Dacă vreți în gând, dacă vreți în scris, cum vreți voi. Nu e niciun fel de problemă. Dacă după mai aveți nevoie de alte clarificări, vă aștept la o etalare privată. Bineînțeles, contra cost. Bun, și prima întrebare sună așa. Ce îți spui ca să rămâi într-un spațiu care te doare? Da? Deci prima întrebare. Ce îți spui ca să rămâi într-un spațiu care te doare? Iar întrebarea numărul 2. Dacă o prietenă ți-ar povesti ce trăiești tu, ce îi spune să facă? Bine, dar aici vă dau și eu răspunsul pe care l-am simțit din partea voastră. Bineînțeles că ea îți răspunde, fugi! Da? Ceea ce voi nu faceți. Iar întrebarea numărul 3. Ce ți-ar face inima să zâmbească din nou? Dacă ai avea curajul să închizi ușa greșită. Acestea au fost întrebările și pentru voi. Sper să vă puteți da fiecare răspuns și să vedeți la ce concluzii ajungeți. Într-adevăr, unele lucruri sunt dure, dar odată ce ați ajuns la acest videoclip, cred că era necesar pentru a vă da seama unde vă aflați și de ce și încotro vă îndreptați. Iar încotro vă îndreptați este alegerea fiecăruia dintre voi. Eu cam atât am avut de spus pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!